Salutare, prieteni! Noi astăzi ne vom juca FNAF 4, partea a doua. Continuations, пацанаши. Continuations la partea a doua. Пацанаши, карасел, venit карасел. Asta cum? Asta карас. Deci noi vom... Este partea a doua ce este foarte nice. Раз не старуем, nu promitem, dar staruim. Câte nopți sunt? 5. Nice. Dar dacă serios, n-s 4. Îs 4, 7. Îs 7 și posibil dacă să terminăm azi a Partea a treia, probabil. Dacă azi facem, da, dacă azi facem toate 5 nopți, facem partea a Da, 3. deci fără dar și poate continuăm. Tân, tân, tân. Și iarăși, Hiper Maxim... Hiper... mai scurt. Ne... Și trap oricum nu e așa că... Da, și-o da. Hai, oi, cer scuze. E clopoțele, pățane. Ei, buni, s-au dus și... am vrut să spun pricolul de ieri, dar nu trebuie. Na. Aia și tropa. Da, și-o da, tu viața. Eu mă pierd, pățanașa. Never give up, na. Dacă ziceam că era clip se va termina. Nici într-un caz. Ascultăm bășinile lui. You're cooked. Uita! Boni, tu ți-ai ieșit din minți? Brut, cam ești Stai, e bun. Cel puțin nu s-a dus Foxy. mult. Nice. Shitty boy. Nigma boy. Ah! You're cooked, așa Ok, gata, s-a dus. O? No, numai nu Foxy, dar vă rog frumos. Eu pierdole, e cât e pobru. Ia. Vă rog, Foxy. No. Gata, s-a dus. Shitty. You're cooked. Dar e cam greu. E greu cu Probabil o Foxy. să fie o noapte, o zi pe... Nice. Așa mai grea treaba. Iar și tropa în coridor. Da, stai, mă. Așa încoace. Ok, răsuflu cicusa. Indischi ce ai. S-a dus. Repede ne întorcem la Moș Andrei. Dacă îi lași Ne pur și duceam- simplu, ne ce se duceam întâmplă la dacă îi Foxy. lași pur și simplu? Și am zis că vine Foxy. Dar ce se întâmplă dacă îi lași? Azi e Freddy și asta dai jumpscare. Never give up! Îmi Stai, gata. s-a dus? Da, Yes. Sigma. Știți că la mine așa e nicam ficută. Tu te-ai și lingeți coada. Nu, se ling altceva, dar nu... Dar s-a rănit la coadă. E așa se cred. Ok, ce călăm cătărie. Summer bombastic side. Oh, bomboclad! Aveți vii Freud mâine să-mi dai un pic de este pasional. Mă bucur. Foxy cu fața. Parcă e profa mea de matematică când vede că n-am dat bine evaluarea. E mai greu cu Foxy. Hai să nu mai vorbim de școală, că cam flashback-uri rele. Și flashback-uri de din vacanță cam. Da, asta e Cam chestia, că e tot vacanță. Bro, you're cooked. Am o senzație că tu ești cooked. Am o senzație că ne am ușă să vii un jumpscare. Da. Never give up! Na. Never give up! Na. Bro, știi că na, este prostie. Never give up, na, never give up, na. Ce răsuflei la urechi? Let me love you. Let me... Dar iar voi! Africani proști. Voi m-ați săturat cu Freddy-a vostru. Eu serios, na. Păi nice, după așa e mai greu și mai simplu. Am și Foxy aici, așa am zis. Da. Chela mă Andrei africană fără părinți. Da, ferește, Maxim, tu ești așa de rasist încât și Pățanii, eu azi mă stăruia să trec totuși nopțile. să-l faci pe Drake fericit. Ce răsuflei la urechi? Da, păi nice. Bro, nu. S-a dus походу, da. Не пробовал, может, să mi jumpscare, dar nu a fost pe asta. Never give up! Africancă. Păi nice!
Și în plus acolo din urmă și Iana s-au unit trei pasionari. Deci, bro, dă să vă zic story time. Repede. Eram azi pe Brawl și găsesc pe unul care era pe un club moldovenesc. Și sunt like, bro, ești from Moldova? Și, și like, eu sud-african. Eu sud-african. El era din England, nu știu, dar totuși nice. Bună experiență. Pațanașul de grea treaba aici, ne? E foarte grea. Și sexy. Pațanașul se întoarce Maxim ca Prime Păi 2015. bine, Prime, eu azi am băut azi. Prime. Ok, cică la bucătărie, n-a să-mi facă nic. Maxim a să-mi facă mâncării cu o pizza să-i încălzească în microunde. După asta e cam trist. Ai, gay. Stai, ia la de Bro. Ia la de bro. Oriunde a umblat țava asta a lui, tipo... Asta e de pe Ți-aș mână. spune unde De am pe blat. mână. E pe bine, O chiar. bagat-o în trupuri de la copii foarte mici. La copii de jucărie îngăta San Andres, așa că nu vă gândiți voi. Te ferești. Ah, shit. Here we go again. Nu râți flaue la urechi. Never give up. Am ușa să nu faci și cu tremur la urechi, te rog frumos calmează. Bine. Și după te uiți în spate. Stai. Adică Și patanașa... acum game mode. Patanașa nu a trecut. Acum game mode de 2 ruble. Bro, care ți pare cel mai horror game Eu mode? vă spun serios, ni se întoarce Prime-ul în Bro, care FNAF ți 4. pare cel mai horror game mode? 2 zile până la petrecere. Deci iar traducătorul vostru, eu plâng aici parcă să copilaj de 4 Acum ani. gay de este. El te urește. Nu te mai urește nimeni. Stai că eu vreau să traduc. El te urește. Tu trebuie să te ridici. Never give up on... You can get... You can ask the flowers. Poți ieși de data asta, dar trebuie să te grăbești. Eu plâng, Pasional. parcă... Acum mă Nu, în partea cealaltă. E, da, dacă mă duc în partea cealaltă. Nică nasim. Nigă. Du-l grește cu My Little Bonnie. Jos, pățanul. Unde este jucărie toate pluș? Ia A mea este Spring Bonnie. Oh! Tu știi că Spring Bonnie a zvărit cuțetul în... Nice. Adică Stai, Spring mai Bonnie... Didi. Stai leacă. Spring Bonnie să vâră isteană cuțitașul în tine în gata San Andres, așa că nu vă gândiți voi nică. Deci, zice, tatăl meu mi-a spus că trebuie să fiu atent cu dânsul, ori îmi voi tăia degetul, ceva de genul. Așa. El este o trapă de deget. Spring El spune. Trap. Bro, iau și ni-s uită cu ea. Trebuie să mă duc acolo? Uite și unul pur să mă uit și Dacă mă ni-s duc. uit. Uite și ni-s uit. Ha? Ha! Ok, du-te mai departe în jos. Aha. Și pe care ruș. Nu te-am vorbești cu dânsul. E mai scurt. Deci, bro, Să mai noroc. digăm așa că iau uite și ni-s uite așa în colonizație. Dar pe nice. Cu lov nu, o nu. Ana, mai scurt. Te vinde mie mai la colo. Da. Bro, noroc. Aligator, stai mai se. Eta nu. Ania, nu. Bro, A, вот это, a, nu. Da, tași odată Rasavski человек. De 2 ruble. Hai să te urmărește. Ui, mă duc. Drept. Mă bucur că mă urmărești, e nice. Un mic prieten. Pot, vine așa, nu? Fii atent. Încă o dată. Ia-te, 1983. Bă, nice. Asta taman înseamnă că este am făcut mușcătura 83. Da, nice. Ha, de ce acolo e Foxy? Bă, Bune. justiție. Never give up, na. Să-mi pun ca... Ai, m-a speriat. Bă, ne-a dat top 5 cum scare. Asta e Micle Uftan. Mâine este altă zi. Asta e Micle Uftan. Mâine voi lua pasul. Chiar Chiar dacă nu este așa. Asta a fost Micle Uftan. Hai, bro, poftim. Fun with plush trap. E plus trap în... O, a. Ia la dat gay. Привет, геи. Гей.
great. Dacă e gay. Patanașul, Noaptea noaptea 4. 4. Aici e ca pieză. Aici începi să fii... Așa începe și vârjele mari. Poate din prima scenă. Da. Nu-i. Nu-i? Sau... Nu-i, cică. S-o dus în toaletă. Cum ne-o zici ni tata? Băi, dar e greu, e joacă. Nu-i. E bun Fox până când nu a venit. Nice. Dar e rău dacă zi Fox, e și 3 ori mai greu. Asta e corect. Ok, nu-i. Apropo, știi cine alergă mâine? Asta e Fox, încearcă să intre. Nice. E la bucătărie, cică. Dar cum intră Fox dacă e doar în dulap? Îi într-o ușă, el intră prin 2 uși. Și noi îl alungăm, el îmbă pe acolo, Ana. Indischi ce ai? Și el încearcă și genul să intre caps din cursi. Greu. Deja e... Ok, cică la bucătărie n-a să-mi facă nic. Suci colțunul. Și te niggers. Dar păi nice. Ți-ai n-a să-mi blochezi pentru cuvintele astea? Cenzură. Astea mistre bune alea. Chestia e că nu trebuie, Oh! nu e nevoie de cenzurat, din moment ce eu pot spun nu este destinat copiilor. Așa că nice. Bă, până când la funcționează drumul. Și asta e corect. Wow. Bă, noi îl alungăm pe Fox chiar binișori. Nice. Hai că noi. Nu. Te rog, să nu și bă. E nice. E 4 și încă nici unul nu a venit pe la mine. Perfectos. Nice. Ia câte ale au venit deja. Походу ne-a intrat Foxy. S-a dus bune. Hello, Foxy. Tu zici eu Nu, nu a venit Foxy, nice! O venit atât pe la mine restul. Deci nimeni mai ieși. Stai aici. S-a dus, походу. Aaaa. La 4 dimineața. Dacă Bro. ți-a spus stași africanului. Apă nice. Din păcate ne întoarcem cu partea a treia, ceea ce poate Dacă fi serios, și... na chiar, că e grea situația și deja două. Dar bine că am trecut o noapte. Da, deja. Ne întoarcem cu partea a treia, poate va ieși mâini, poi mâini, vedem cum. Dacă să ne stăruim mâine chiar 2 videoclipuri să filmăm cu FNAF Chiar. 4. Dacă îți va placă. Dacă îți va placă. Să aveți o zi. Vă promit că eu trec FNUF-ul 4. Nice. Să aveți o zi și o viață Sigma. Și încă o chestie. Noi cu Vlada să ne stăruim și o să trecem până la partea 7 cu... Ăsta... Apă nice. O să trecem cu Black Freddy. Cu Black pe... Freddy. Ok. Să fiți Sigma, aveți grijă de voi. Pa, Și vă pa. lasă tu coșmar.